Bună seara, domnul profesor. Bună seara. Ce gânduri începem nou campionat? Nou campionat îl începem cu același gând cu care l-am început și pe campionatul trecut, dar datorită unor evoluții mai proaste în ultima parte a returului, să zicem, am fost depășiți chiar în meciul direct de adversara noastră CSO Turceni. Sperăm că anul acesta, din câte am înțeles, la ei au terminat foarte mult junioratul, aveam în 2006 născut mult. La noi se știe, o să continuăm pe aceleași linie a politicii clubului, să jucăm cu copii de vârstă mai mică la o categorie mai mare. Exemplu, din câte știți toți care sunteți alături de club la noi aici, avem echipa noastră de Under 19 care participă în campionatul Under 19. Este formată în majoritatea jucătorilor și nu numai în acest an, și în anii trecuți. A fost formată născuți jucători 2009-2010 majoritatea. N-am avut decât 3 jucători de 2007 și 2 de 2008, cum știți. Anul acesta, aceeași echipă, noi n-am avut de 2006. Sperăm ca să facem o figură cât mai frumoasă anul acesta, să ne îndeplinim obiectivul care ni l-am pus la începutul anului. La selecționata echipa Under 15, am stabilit de comun acord cu președintele clubului să mergem pe aceeași linie. Jucătorii născuți în 2013. Avem câțiva jucători talentați, Mihart, Băzăvan, Ancuțeru, voi chiar de 2014, Voicu cu Irod. Și neavând grupă completă de Under 13, am hotărât să îi optăm și pe ei în lotul la Under 15, la cei născuți în 2011-2012. Deci, practic, să ne așteptăm să câștigăm atât la Under 19 cât și la Under 15? Eu nu pot să spun că ne așteptăm. Deci, la Under 19 chiar ar trebui să ne așteptăm să câștigăm, pentru că rezultatele de anul trecut știe toată lumea cum le-am obținut, cu jucători mai mici. Cei la Under 15, acum ce să zic, ei n-au jucat niciodată 11 la 11, știți destul de bine că ați fost prezent alături de noi la meciul și ăștia, ei au jucat 8+1. Pentru ei a fost un singur meci, am jucat 11 la 11 cu Luceaforu Severin și am pierdut. Dar sperăm cu timpul, mai încercăm să facem un amical 2 până începe campionatul. Sperăm cu timpul că și ei o să fie tot ca cei de 2009-2010. Mulțumim frumos, să aveți succes! Mulțumim și vă așteptăm în continuare alături de noi.